Mulțumesc de invitație, sper ca experiențele mele să fie cu folos. Bună, Sonia! Mulțumesc foarte mult pentru invitație și te felicit pe această cale pentru tot parcursul tău de până acum și pentru această mișcare pe care ai fondat-o și de care te ocupi cu succes. E foarte, foarte important ceea ce faci tu în spațiul public. Faptul că mi-ai spus că s-a părut important că conștiința înseamnă putere, acest motto, de fapt, al proiectului tău, e un foarte bun punct de plecare. Consider că despre asta avem nevoie, să ne facem auzite și să schimbăm în acest fel, nu doar să ieșim în stradă, asta vreau să spun, ci și să vorbim cât mai mult ca să schimbăm în acest fel discursul din spațiul media despre femei și, din păcate, și discursul femeilor despre ele însele, pentru că, din păcate, încă acest discurs este foarte înrădăcinat într-o gândire patriarhală. Deci este foarte important să fim conștiente de această voce și ca să schimbăm această paradigmă. Și da, conștiința înseamnă putere. În ceea ce mă privește, repet, îți mulțumesc pentru invitație. Sunt bucuroasă la rândul meu să pot vorbi. E un subiect care nu pot să spun despre care, nu știu, sunt interesată. Nu, e pur și simplu, feminismul pentru mine nu este o ideologie, e o chestiune foarte personală, interiorizată, de la care mă revendic profund. Nu știu să mă gândesc pe mine însă în afara acestei ideologii. Pentru mine feminismul e o formă de libertate interioară în care mă descoper, mă construiesc pe mine însă fără să mă judec, fără să... O formă, repet, de libertate interioară în care mă compar doar cu mine însă, încercând să fiu mult mai blândă cu mine, având în vedere toate aceste presiuni sociale cu care se confruntă femeia în societatea modernă. Îmi pare bine. Mă numesc Sofia Luncașu, am 17 ani. Sunt solista trupei Harmonix, cantautoare. Sunt The Secretary General a conferinței Buzău More United Nations și coordonatoarea grupului de logistică din Her Voice Matters, un ONG feminist din Buzău. Temele precum sănătatea reproductivă și avortul nu erau tratate în adolescență, nu erau tratate deschis. Am aflat informații de la sora mai mare. Părinții mei, mama în special, a pus mai mult accentul pe igiena personală. Într-adevăr, în adolescență am putut lua parte la un eveniment în cadrul școlii în care s-a vorbit despre educația sexuală și despre planificarea familială. A fost un eveniment gratuit, la finalul căruia am putut primi absorbante, dar și informații utile. Și ai observat vreo schimbare în accesibilitatea acestor servicii de-a lungul timpului? Presupun că adolescenții în ziua de azi au mult mai mare acces prin intermediul rețelelor sociale, dar și prin intermediul internetului și a platformelor destinate educației sexuale. Singura problemă a adolescenților din ziua de azi pot spune că nu au pe nimeni în spate să le spună ceea ce e rău și ceea ce e bine, ceea ce trebuie să culeagă din acele informații și nu întotdeauna informațiile de acolo sunt corecte și fiabile. Unele sunt mituri și nu le dau, nu sunt de real ajutor pentru parcursul lor.
Într-adevăr, acum mai ales că rețelele de socializare au foarte multă dezinformare. Da. Și nu sunt tocmai cea mai bună sursă de a-ți lua informația. Exact. Mai bine, dacă nu poți primi informații din partea cuiva apropiat, te poți duce la evenimente sau poți citi. Da, părerea mea că un impact important în educația sexuală îl au școlile și unitățile școlare trebuie să ducă mai departe lucrul acesta. Educația sexuală ar trebui să implementeze programe și proiecte, într-adevăr, evenimente de genul acesta. Cred că tinerii ar participa dacă ei sunt solicitați la aceste evenimente. Și așa vor fi, într-adevăr, corect informați. Da, așa ar fi mult mai multă informare și copiii ar învăța din surse sigure, precum școala. O altă temă care încă o dată mi s-a părut foarte importantă, mai ales în trecut, este aceea femeile și munca invizibilă. Când erai copil, cine făcea majoritatea treburilor casnice? Când eram copil, mama făcea majoritatea treburilor casnice, de fapt toate treburile casnice, apoi sora mea când a crescut, iar eu abia când am fost suficient de mare să le pot ajuta, pentru că mi-am dorit să preiau din această povară și să nu le las. Tatăl meu rar l-am văzut făcând sau participând la aceste treburi. Se considera că spălatul vaselor, spălatul rufelor, curățenia din casă sunt responsabilitățile femeii și nici de cum ale bărbatului. Și crezi că acum aceste responsabilități sunt văzute ca pe ceva comun, ca pe ceva ce și bărbatul, atât bărbatul cât și femeia pot să le facă? Părerea mea că se încearcă să se împartă această responsabilitate. Într-adevăr, este destul de grea această muncă invizibilă, pentru că pe lângă această muncă din gospodărie, este și munca pe care o au, serviciul pe care îl are fiecare membru în casă. Nu se vorbea punct și atunci când se vorbea, nu se vorbea deschis, era considerat un subiect tabu, foarte stigmatizat. Nu pot să fiu ipocrită, în momentul în care eram la școală, în școala generală, au avut loc câteva acțiuni care promovau sau încercau să detabuizeze această idee, însă cu un impact minim în ceea ce ne privește, pentru că fetele în continuare se simt rușinate de corporalitatea lor, de fapt, pentru că menstruația face parte dintr-o chestie, din ceea ce suntem noi. Și da, aceasta este realitatea, cred, și în prezent. Ne simțim încă rușinate de ceea ce suntem noi, de fapt. Și cum era privită sexualitatea femeii în trecut? Din nou, o chestie foarte tabu, pe de o parte, iar pe de altă parte a fost de-a lungul timpului sexualitatea femeii foarte instrumentată ideologic. Dacă e să mă refer acum la studiul lui Michel Foucault, în care vorbește despre istoria sexualității, corpul a fost de-a lungul timpului, corporalitatea sau viața privată, mai curând, a oamenilor a fost atent privită și controlată politic. Și cred, pornind de aici, că e foarte important să fim atenți la orice formă sau orice mișcare care amenință democrația, pentru că riscăm să... Femeia, de fapt, este prima
care suferă sau e prima categorie socială vulnerabilă într-o societate totalitară. Și aș vrea să vorbesc acum despre comunism, pentru că n-a trecut foarte mult timp de atunci și nu avem această conștiință încă a ce a însemnat de fapt totalitarismul pentru femeie. Sexualitatea a fost în comunism instrumentată ideologic, iar femeia era considerată această mamă a națiunii, cea care trebuia să redusă la actul reproductiv, la funcția sa reproductivă, pur și simplu sărăcită de orice fel de libertate în ceea ce privește dorințele sale erotice, nevoile sale emoționale și așa mai departe. Deci, consider că ar trebui să fim foarte, foarte atenți, pentru că feminismul este politic. Nu putem să înțelegem, să vorbim despre ce înseamnă femeia neavând în vedere, practic, politica. Da, cred că este o problemă foarte mare. În pricina educației sexuală, reproductivă sau în general? În general. În general, da. Cunosc cazuri, mai ales în zonele rurale, părinți care consideră că fetele n-au nevoie de educație, că e destul să se căsătorească, să facă copii, că e destul, e scopul vieților și nu mai trimit. Cunosc chiar fete care și-au dorit să meargă să facă o școală, să facă chiar facultatea, dar n-au posibilitatea. Și foarte târziu în viață ajungi cu propriile aspirații, pe propriile picioare, să faci educație dacă nu ai susținere de acasă. Crezi că munca domestică încă este văzută ca pe o responsabilitate a femeilor și nu una și a bărbatului? Cred că în ultimul secol și în ultima perioadă în special s-a mai normalizat ideea de bărbatul a face, sau a împărți cel puțin, treburile casnice. În schimb, în România în special, nu cred că este în continuare, nu cred că este ceva destul de normal încât să considerăm, da, este ok că împarți treburile, că sau că el face, el se ocupă și ea muncește. Mi se pare că noi încă mai avem de mult de mers ca și comunitate progresivă, deoarece noi avem un potențial de egalitate în România, dar există foarte mari lipsuri la nivelul culturii, la nivelul familiilor, cum încă își cresc părinții copiii cu fata trebuie să spele vasele, să facă de mâncare, să aibă grijă de copii, adică femeile muncind este normalizat, femeile muncind și acasă și la muncă este normalizat. Și aceasta este o problemă în care scoate la iveală felul în care se raportează femeia la ea însă și mai mult decât atât felul în care societatea se raportează la statutul femeii și cum sexualitatea femeii nu este o chestiune care are legătură doar cu ea însăși, ci ea este constrânsă social, judecată și decisă cumva în ultimă instanță de societate. De-a lungul timpului a fost asociată foarte mult cu rușinea, cu frica. Mă refer acum la atitudinea femeii față de propria sa sexualitate. Sigur, virginitatea are legătură sau cumva are pondere în ceea ce privește stereotipul ăsta care vine din gândirea patriarhală, cum că femeia este un obiect sexual care trebuie să aibă cât mai puțini parteneri sexuali, pentru că asta o face mult mai importantă sau demnă de respectat de bărbatul care ajunge să o cucerească și din momentul în care a cucerit-o, ea devine bunul său personal și atunci e de dorit ca partenera lui să fie virgină, pentru că el devine primul stăpân al acestei femei. Da, este foarte trist că, din păcate, sigur, s-au mai schimbat, cred, mentalitățile în ceea ce privește această problemă, dar nu foarte mult. Mă gândesc acum la
romanului Annie Ernaux, cea care a câștigat de altfel Premiul Nobel în 2019 pentru literatură, sper să nu greșesc anul. În Confesiunea adolescentei fix despre asta vorbește, despre felul în care o femeie în anii 50-60 din Franța își descoperă sexualitatea și, culmea, descoperirea propriei sale sexualități nu este o descoperire a ei. Pur și simplu, în drumul ăsta, ea devine obiectul erotic, după cum spuneam, al bărbaților și este permanent supusă sau apare în această ipostază obedientă. Ea trebuie să se supună dorinței bărbatului, trebuie să întâmpine nevoile sale și cumva acel rest de fericire sau de, nu știu, împlinire pe care ea și-l poate lua vine din cât de bine reușește ea să satisfacă nevoile bărbatului. Și este foarte trist. Felul în care ajunge să-și piardă virginitatea protagonista din Confesiunea adolescentei sau funcționează idoma unui viol, am putea spune cu consimțământ, dar vreau să spun viol pentru că nu e vorba, repet, protagonista apare în această poziție de e această femeie docilă care se supune voinței bărbatului, după care urmează drama acestei femei care va fi nevoită să suporte rușinea de a-și fi pierdut, nu de a-și fi pierdut virginitatea. Ăsta e paradoxul, ea abia atunci își avea primul său act sexual și va fi stigmatizată, marginalizată de toți ceilalți colegi ai ei, pentru că, fiind numită o femeie ușoară, pentru că bărbatul, partenerul ei se va lăuda cu această experiență sexuală, în urma căreia el va fi considerat acest Don Juan, iar femeia va fi, repet, considerată o femeie ușoară. Dacă e să facem o trecere spre prezent, nu s-au schimbat foarte multe. Bărbații se laudă cu aventurile lor sexuale, cu numărul lor de femei cucerite, în vreme ce pentru femei este de dorit ca acest număr să fie unul cât mai mic, pentru că ele nu sunt capabile decât de a oferi plăcere sexuală unui bărbat și da, nu s-au schimbat foarte multe, e destul de trist. De astăzi au mult mai multă libertate. Ei își expun chiar și orientarea sexuală fără a avea mari inhibiții, însă discriminarea consider că este în continuare în societate și doresc marginalizarea lor, chiar dacă ei au această libertate. Că tot vorbeam despre aceste subiecte care înainte nu se discutau foarte mult. Când erai copil, cât de mult se discuta despre violența domestică? Nu se discuta și nu era încurajat. Chiar dacă vedeai sau participai la violența domestică, nu era încurajat să faci ceva, să iei atitudine. Nu era. Nu am trăit acest tip de violență domestică, dar pot spune că singurul lucru care ajută în depășirea situației este să sesizezi poliția sau organele abilitate. Doar victima este cea care poate pune punct. Clar, da. Din câte știu, anul acesta există undeva la 640 milioane de femei doar care au raportat că au fost forțate în căsătorii de copii și mult mai multe în fiecare zi. Este o tradiție prevalentă în Somalia, în foarte multe țări africane. Odată cu mutilarea genitală, sunt niște probleme foarte grave care afectează fetițe de la 6 ani încolo, le căsătoresc cu bărbați de 40-50 de ani, mai bătrâni, pentru că părinții folosesc copiii ca pe un fel de bănuți de aur.
adică bărbații în țările africane plătesc să cumpere mirese copile și ele sunt obligate să consume căsătoria în câteva luni. Și multe încearcă să scape, să fugă, dar n-au unde. N-au unde, n-au cu cine, mai ales că în astfel de țări este privit ca pe o rușine să fugi dintr-o căsătorie. Nimeni nu le ajută și dacă fug, dacă ajung undeva. Au fost cazuri, de exemplu, în care o femeie care a fost vândută și a reușit să fugă și era mutilată genital și a fost la un doctor, un medic, care a încercat este un film foarte frumos. Nu țin minte cum se numește, ceva în genul Floarea albastră, în care femeia aceasta încearcă să meargă la doctor, la un chirurg cu niște dureri îngrozitoare și traducătorul care încearcă să îi explice în somaleză ce s-a întâmplat, ce trebuie să facă, îi traduce o minciună, că de fapt este o rușine că tu vrei să faci operația asta. Când afectează în continuare consăgerile sociale femeia, viața ei, felul în care se raportează ea la ea însăși, îi influențează alegerile, parcursul profesional chiar, de multe ori, o să vorbesc acum despre mine chiar, mult timp mi-am petrecut existența ca pe un soi de pariu existențial, conform căruia eu trebuia să demonstrez că pot, când de fapt mi-am dat seama că ar trebui să modific acest pariu existențial, să modific discursul interior în sensul că ar trebui mai degrabă să fiu interesată de ce pot să descoper la mine, nu de ce trebuie să demonstrez. Să mă descoper. Mă gândesc acum la felul în care se descria Cărtărescu în De ce iubim femeile. Citez, în cele din urmă sunt căutarea mea de mine însumi. Cred că și femeile au dreptul să se definească pe ele însele la fel. Să fim căutarea propriei noastre identități, dincolo de comparația aceasta cu bărbații. Am fost într-o luptă, am fost aceste Antigone permanent forțate să demonstreze, să ne câștigăm independența, să ne câștigăm recunoașterea, de fapt, mai mult decât independența. Viața noastră cumva e pusă așa sub lumina reflectoarelor în sensul ale societății. Că noi trebuie să demonstrăm că putem, că suntem la fel de bune ca bărbații. Cred că a venit momentul în care ar trebui să ne privim cu blândețe, cu toleranță, să acceptăm că cine suntem, dincolo de, repet, această permanentă comparație. Eu am experimentat aceste constrângeri sociale, m-am simțit, am ajuns la un moment dat să trăiesc un soi de exil interior, pentru că eram permanent nemulțumită de mine însă, mi se părea că nu reușesc să demonstrez, că nu sunt văzută așa cum sunt, chestii pe care încă o mai am și e o realitate. Atunci când ești privită pentru cum arăți, pentru cum arăți. De cele mai multe ori, ceea ce este foarte trist. În continuare suntem reduse la această la ideea de obiect erotic și dorința noastră de a ieși din această retorică ne face să fim foarte aspre cu noi înșine, foarte critice, perfecționiste, iar chestia asta ne duce, repet, într-o presiune constantă și nu ne lasă să ne bucurăm și să descoperim cine suntem de fapt. Mă gândesc acum la romanul Alinei Nelega, Ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, care exploatează tocmai
presiunile acestea sociale la care este supusă femeia, obligată să răspundă așteptărilor sociale, să se plieze cât mai bine statutului său social de mamă, de soție, de fiică. Niciodată nu este vorba despre femeia. Încă o simt această presiune și acele mituri că un copil întărește relația, un copil te va ajuta la bătrânețe. În continuare mi se spune acest lucru. De ce nu-l faci pe al doilea? A venit primul, urmează al doilea. Nu, în momentul când mă voi simți pregătită, consider că deciziile astea mi aparțin. Este o responsabilitate imensă de a fi mamă, de a fi părinte, nu numai mamă. Într-adevăr, există o frumusețe și o bucurie imensă, însă consider că fiecare decide dacă își dorește sau nu își dorește să devină mamă. Da. Nu putem impune, societatea nu poate impune unei femei să aibă un copil. Decizia aparține, în totalitate. Și față de trecut, crezi că societatea acceptă mai ușor astăzi femeile care nu vor să aibă copii? Nu cred. În continuare, cel puțin am simțit lucrul ăsta, după cum ți-am zis și mai devreme, în continuare am simțit. În continuare există de discriminări în rândul femeilor, dar, după cum am spus, decizia le aparține. Societatea întotdeauna va fi acolo să critique și chiar dacă faci bine, chiar dacă nu faci bine. Cred că se discută prea mult, dar nu într-un mod constructiv, și ele sunt portretizate ca niște lucruri așa romantice, că este așa exciting să ai o relație toxică, să fie foarte intens și când e rău și când e bine și să plângi, să râzi cu el. Și pe de o parte este important să treci prin multe emoții cu partenerul tău, să trăiești multe lucruri, să trăiești sentimente intense, dar nu este scopul să ai o relație. O relație toxică este foarte damaging pentru mental pentru o persoană. O relație toxică înseamnă că la cât de fericite, la cât de intens poate să fie la anumite momente, atât de rău poate să te simți tu personal în acea relație. Adică relațiile toxice sunt toxice pentru motivul că fac daune atât pentru partener cât și pentru relație. Chiar așa, o lume externă, nu era nicio problemă, dar dacă cineva ar avea nevoie de ajutor, crezi că ar ști unde să ceară sprijin? cred că există foarte multe campanii active, dar nu cred că nu mi se pare că au adoptat un mod prea prietenos de a ajuta victimele. Da, și da, a fost cumva revoltător pentru mine. Am simțit că sunt redusă doar la funcția mea reproductivă. Da, încerc să mă definez dincolo de aceste stereotipuri, de așteptările pe care le au oamenii de la mine și să-mi construiesc un soi de libertate personală, deși este greu să faci față tuturor acestor prejudecăți care vin în întâmpinarea femeilor. Da, femeia este redusă la universul acesta casnic, cum se și spune, nu știu, asta, femeia este cea care transformă casa în acasă. Acasă nu este o chestiune pe care și-o dorește femeia. Dacă ne raportăm la una acasă ca un spațiu emoțional în care te simți în siguranță, nu știu, protejat, liber, să fii tu însuți, atunci acasă nu este un concept care are legătură exclusiv cu femeile. Un acasă nu-l creează femeia, ci îl creează în egală măsură și bărbatul, dacă, repet, ne referim la o relație de cuplu.
E foarte, foarte greșit că atribuim încă, și îmi pare rău că poate sunt foarte radicală, dar n-am cum să fiu altă în privința acestui subiect care m-a consumat activ de-a lungul timpului. Asociem femeia cu spațiul ăsta, nu doar casnic, căsnicia, căsătoria, relațiile sunt ceva care interesează doar femeia. Adică femeia e cea care conform stereotipurilor, care își dorește o familie, copii. Nu, e perfect normal. Adică acestea sunt niște idealuri pe care le au în egală măsură și unii bărbați. Unii nu le au, la fel cum multe femei nu au aceste idealuri.